Vilașuțul, care străjuiește portul Tomis de mai bine de 100 de ani, are o poveste deosebit de interesantă. În vremurile de altădată, când Dobrogea aparținea Imperiului Otoman, boierul Șuțu a ridicat un impresionant conac, care a devenit vila pe care o putem admira și astăzi. În dragostea lui pentru mare, Mihail Șuțu și-a ridicat casa chiar deasupra apelor, pentru că în urmă cu 100 de ani, acesta este locul unde se spărgeau valurile. În anii 90 a început și un lung proces de retrocedare a imobilului către urmașii familiei Șuțu. De curând, procesul s-a încheiat, iar în urmă cu 2 ani, vila a fost deja scoasă la vânzare. Prețul este unul destul de piperat. 1.100.000 de euro e prețul de la care se pleacă în depunerea de ofertă. Sunt mai multe discuții. Diligence-uri se fac acte cu doi potențiali clienți. Este și o posibilitate de să fie cumpărată și să fie restaurată, renovată cu fonduri europene. Și la fel, este un client interesat care face documentația pentru a o restaura cu fonduri europene. Printre persoanele care au depus deja oferte de cumpărare se numără oameni de afaceri din țară, dar și din Germania. Locuitorii din zonă deplâng însă starea în care a ajuns vila, care de-a lungul timpului a fost consulat cehoslovac, iar foarte recent, până în 2005, a fost locul în care a funcționat Curtea de Apel Constanța. Cât a fost Curtea de Apel Constanța, să știți că a fost într-o stare foarte bună, pentru că vă dați seama că era totuși o instituție a statului și tot îi făceau reparații. În ultima perioadă, zic, acum vreo, nu știu, să fie un an de zile, au venit niște oameni, nu știu cine erau, bănuiesc că proprietarii care au revendicat Vila Șuțu, și au venit de a inspectat locul să vadă în ce stare se află. Și am înțeles că au fost o vânzare. A doua vizită pe care au făcut-o a fost undeva anul acesta, la începutul verii. A venit de-a mai asupat geamurile sparte, că tot se intra pe aici. Și dacă vă dați seama, dacă nu este o clădire nelocuită, mai tot între copiii sparg pe acolo și... Unele povești legate de conacul Șuțu spun că în zonă erau aduse fete din întreaga Dobroge care urmau să ajungă în haremul sultanului. Multe dintre ele au preferat să se arunce însă în mare.